Bună! Sunt Bianca și sunt la început. Ăsta e primul meu videoclip pe acest blog al meu. Și vreau să vă arăt un slime. Acesta este care împrăște puțin apă și cred că și puțin sclipici. Și o să vă arăt și ingredientele în alt videoclip și când îl fac și ce ingrediente. Numai că cred că o să fac mai târziu rău, pentru că când dacă o să mai fac încă unul, o să fie mare și mai bine când se usucă asta și se face praf ăsta, să fac eu încă unul. Prăștesc clipici și apă. Și da. Dar este super drăguț și eu l-am denumit Galaxy pentru că seamănă ca o galaxie cu tot sclipiciul ăla. Pa! Vă pup! Și sunt Bianca, din nou vă spun.